dimineața și pacea lui Hristos să ne umple tuturora inimile și mințile și am primit în dimineața asta o responsabilitate mare și un mare har. Mi-am dat eu seama. Am primit harul de a vă spune tuturor: bine ați venit! Și nici nu știți ce har e ăsta, sau probabil că știți. Ar trebui să știm cu toții ce mare har e, în special pentru noi, cei de aici de sus, să putem să spunem bun venit unor fețe, nu virtuale, nu numai unei camere, ci unor fețe adevărate, să putem să spunem bine ați venit. Știți cu toții încercările prin care am trecut săptămâna asta și acum 2 zile, așa mă și gândeam că o să spun bun venit uitându-mă la o cameră, dar uite că așa ca în Estera, ca și în cartea Estera, Dumnezeu a schimbat răul în bine și nu știu exact cine a mers să vorbească pentru noi, dar știu că pentru niște vremuri ca acestea Dumnezeu ne-a pregătit, Dumnezeu ne-a crescut ca noi, copiii Lui, să putem să stăm și să mijlocim pentru întreaga națiune, pentru biserica Lui. Și probabil că vremurile care ne stau înainte nu sunt dintre cele mai plăcute, nu sunt dintre cele mai confortabile, sunt vremuri în care trebuie să ne sacrificăm mai mult, chiar dacă numai din timpul nostru, ca să venim în rugăciune și în mijlocire pentru cei din jurul nostru. Ne bucurăm încă o dată că putem să fim împreună și cu mila și cu harul Domnului o să ne vedem. O să ne vedem aici și o să putem să ne bucurăm de părtășia pe care o avem noi și de prezența lui Hristos. Vreau să vă citesc un psalm și aș vrea să vă ridicați cu toți în picioare și să fim foarte atenți la ceea ce ne spune Psalmul 90. Doamne, Tu ai fost locul nostru de adăpost din neam în neam, înainte ca să se fi născut munții și înainte ca să se fi făcut pământul și lumea. Din veșnicie în veșnicie, Tu ești Dumnezeu. Tu întorci pe oameni în țărână și zici: întoarceți-vă, fiii oamenilor, căci înaintea Ta 1000 de ani sunt ca ziua de ieri care a trecut și ca o strajă din noapte. Îi mături ca un vis. Dimineața sunt ca iarba care încolțește iarăși. Înflorește dimineața și crește, iar seara este tăiată și se usucă. Noi suntem mistuiți de mânia Ta și îngroziți de urgia Ta. Tu pui înaintea Ta nelegiuirile noastre și scoți la lumina feței Tale păcatele noastre cele ascunse. Toate zilele noastre pierd de urgia Ta, vedem cum ni se duc anii ca un sunet. Anii vieții noastre se ridică la 70 de ani, iar pentru cei mai tari la 80 de ani. Și lucrul cu care se mândrește omul în timpul lor nu este decât trudă și durere, căci trece iute și noi zburăm. Dar cine ia seama la tăria mâniei Tale și la urgia Ta, așa cum se cuvine să se teamă de Tine? Învață-ne să ne numărăm bine zilele, ca să căpătăm o inimă înțeleaptă. Întoarce-te, Doamne, până când zăbovești? Ai milă de robii Tăi. Satură-ne în fiecare dimineață de bunătatea Ta și toată viața noastră ne vom bucura și ne vom veseli. Înveselește-ne tot atâtea zile câte ne-ai smerit, tot atâția ani cât am văzut nenorocirea, să se arate robilor Tăi lucrarea Ta și slava Ta fiilor lor. Fie peste noi bunăvoința Domnului Dumnezeului nostru și întărește lucrarea mâinilor noastre. Da, întărește lucrarea mâinilor noastre. Amin. Dumnezeu este în control și așa cum am văzut în multe episoade din viața poporului lui Dumnezeu, mă gândesc acum în special la perioada pe care a trăit-o Daniel. Nici nu putem compara cu vremurile pe care le trăim noi. Și totuși Dumnezeu este în control și Dumnezeu ne-a arătat tuturor că dincolo de stăpâniri, dincolo de dregători, El împărățește. Doamne, vrem să venim înaintea Ta și în dimineața asta și în special îți mulțumim pentru că avem harul să fim împreună aici, să avem părtășie unii cu alții.
Suntem bucuroși pentru că ne-ai făcut parte încă o zi să fim împreună și vrem să rămânem în dependență de Tine, în mila Ta, Doamne, și vrem ca Tu să-ți reverși harul Tău peste întâlnirea noastră și întâlnirea asta să fie una de folos pentru sufletele noastre, pentru trupurile noastre, pentru mințile noastre. Fii lăudat. Amin. Și ce prilej mai bun decât să venim înaintea Lui cu laudă și cu o cântare foarte veche pe care o știm cu toții, care spune în felul următor: leagă-ne, Doamne, pe toți împreună cu lanțuri ce nu pot fi rupte. Leagă-ne, Doamne, pe toți împreună, o leagă-ne în dragoste. Leagă-ne, Doamne, pe toți împreună cu lanțuri ce nu pot fi rupte. Leagă-ne, Doamne, pe toți împreună, o leagă-ne în dragoste. Este un singur Domn, este un
iubesc mai mult decât iubesc orice pe acest pământ. Ești tot ce-mi doresc și toată viața mea ți-o închin. Cu tot ce sunt pe tine te slăvesc, eu te slăvesc. Și îngerii te
ești Domnul nostru. Și în vremurile astea vedem tot mai mult că avem nevoie de nimic altceva decât de Tine. Ne dăm seama că în orice lucru, în orice om ne punem speranța, ajungem să fim dezamăgiți. Și doar bunătatea Ta este cea care ne ține, este cea care ne dă speranță, este cea care ne ajută să continuăm, să perseverăm, să-ți rămânem loiali, fideli Ție. Te rugăm, Doamne, să ne ții în continuare în bunătatea Ta și să ai milă de fiecare dintre noi. Amin. Eu te iubesc, mila Ta e nesfârșită, zi de zi, Tu mă ții în mâna Ta, din zorii dimineții și până când ador, vreau să cânt bunătatea Ta.
Pace, vă salut și eu în dimineața aceasta. Așa cum spunea și Dani, ne bucurăm să fim împreună. Mă bucur când mi se spune să mergem la casa Domnului. Spune Psalmul 122, o cântare a treptelor, acei psalmi care se cântau pe treptele templului când poporul mergea la adunare. Pe de altă parte, ce bine și plăcut este când locuiesc frații împreună în armonie și cred că lucrul ăsta se referă și ne aduce aminte că putem să fim aici sau putem să fim poate în altă parte. Credincioșii, se spune, se adunau în biserica primară în fiecare zi cu bucurie în templu, dar luau pâinea și acasă. Și în funcție de contextul în care Dumnezeu ne lasă să trăim, cred că trebuie să privim la toate aceste lucruri și să încercăm să ne strângem, dacă putem și lucrurile ne permit, aici în casa lui Dumnezeu, dacă nu măcar în casele noastre, împreună cu 2 sau 3 adunați împreună, pentru că Dumnezeu va fi acolo cu noi. Amin. În cele din urmă, nu contează să mai bifăm doar un serviciu religios, să mai consumăm o predică, o putem face și de aici și de la casele noastre, ci contează să avem acel duh și acea unitate în închinare și fie ca Dumnezeu să ne ajute la toate acestea. Viața bisericii merge înainte după masă de la orele 5, toți copiii sunt așteptați, atât cei preșcolari cât și școlarii și probabil știți ce bucuroși vin și apoi îi luăm acasă. În același timp, mămicile sunt invitate în sala de sus la un timp de rugăciune, de părtășie, tot de la orele 5, în timp ce copiii sunt aici în sală. Ne continuăm călătoria prin cartea Geneza, am ajuns la lecția 4 în această săptămână care ne stă înainte, de aceea marți de la orele 7, liderii de grupuri, cei care vor ține lecția săptămâna aceasta, toți cei care doresc să aprofundeze cuvântul lui Dumnezeu, suntem așteptați să venim la această întâlnire. Unul din modurile în care poți susține lucrarea bisericii, poți ajuta la înaintarea împărăției lui Dumnezeu este și prin implicare în departamentul de audio-video. Și probabil că în acest context în care se pune un accent atât de mare pe tot ce înseamnă digitalizare, fiindcă prin aceasta poți ajunge la oameni într-un mod în care nu ajungeai înainte, cred că este cu atât mai important. De aceea, dacă ești disponibil, dacă vrei să te implici, vrei să înveți lucruri noi, ai pe inimă această slujire, te rugăm să iei legătura cu Mănăsel Barb sau cu Marius Radu. Și pentru că suntem în acest context un pic mai dificil, aș vrea să ne rugăm înaintea lui Dumnezeu și o să rog pe Cristi Bodri să vină aici la microfon în față, pentru că în această perioadă, în mod evident, lucrarea bisericii locale, lucrarea bisericii universale are de suferit. De ce? Pentru că este o criză la care se pare că nu știm exact cum trebuie să reacționăm. Dacă ne uităm cu atenție, trebuie să recunoaștem și să fim mulțumitori Domnului că nu trăim vremuri de prigoană. Poate sunt anumite restricții, dar toate acestea nu ne împiedică să ducem mai departe vestea bună a Evangheliei. Ne provoacă într-adevăr să găsim moduri mai creative, moduri mai relevante și cu siguranță ne provoacă să ne dublăm eforturile ca să ajungem la oameni cu această veste bună a împărăției. Pe de o parte este așadar un lucru de mulțumire. Fără îndoială știți, au fost și sunt regimuri în care încearcă să dea impresia unei libertăți, unei democrații și au fost și la noi, sunt și în alte părți biserici deschise doar de dragul de a arăta că lucrurile merg bine, dar oamenii de fapt sunt prigoniți. Ei, nu suntem acolo, dar asta nu ne face să stăm deoparte. Și am vrea așadar în momentele următoare să avem o primă rugăciune, o să te rog, Cristi, să vii, să ne rugăm pentru viața bisericii, pentru tot ce înseamnă această comunitate locală, pentru tot ce înseamnă biserica din România, din întreaga lume. Avem grupuri mici, avem serviciile, avem întâlnirile pe care le putem face, avem atâtea activități. Domnul să ne dea înțelepciune, cum să găsim mijloace, lumină, călăuzire, putere și credință ca să mergem înainte. Doamne, mulțumim pentru o nouă zi de viață care ne-ai dat-o. Mulțumim că ai îngăduit să lași și clădirea asta deschisă să ne putem întâlni. Mulțumesc, Doamne, că
nu clădirea face biserica, ci oamenii care o locuiesc și de aceea te rog să ne binecuvântezi pe fiecare dintre noi care constituim casa Ta, Doamne, și să ne ajuți într-adevăr să fim un templu sfânt pentru Tine, atât la nivel individual, fie ca prezența Duhului Sfânt să locuiască în noi, Doamne, cu bucurie, cât și la nivel comunitar, Doamne, ajută-ne să ne știm sta alături într-o vreme dificilă, în care ne întâlnim mai rar. Ajută-ne, Doamne, să arătăm lumii că unitatea noastră, chiar în vremuri dificile, poate să crească și asta se datorează doar legăturii cu Tine, Doamne, și de aceea mă rog pentru fiecare frate, începând cu mine, să ne ajuți să fim creștini mai buni începând de luni până sâmbătă, pentru că duminica nu mai ne putem întâlni așa de mulți cum vrem și ajută-ne să ne demonstrăm fiecare religia de luni până sâmbătă, la locurile noastre de muncă, la școală, fiecare acolo unde suntem. Dă-ne curajul să trăim prin credință, să ne încredem în Tine, Doamne, că Tu ții lucrurile în mână. Ajută-ne, Doamne, să ne deschidem ochii și să-ți vedem bunătatea așa cum am cântat, Doamne, și fie ca această bunătate a Ta revărsată asupra noastră să se reverse din inimile noastre și către ceilalți, Doamne. Ai milă de noi ca și în comunitate, Doamne, ajută-ne să ne iubim mai mult, să ne apreciem mai mult, să ne îngăduim mai mult și împreună, Doamne, să creăm într-adevăr acea comunitate de care Tu să te bucuri și pe care cei de afară să o vadă și să fie geloși și să-și dorească să intre și ei în o asemenea comunitate. Ajută-ne să se vadă prin dragostea care e între noi că suntem ucenicii Tăi. Ai milă de noi, ai milă de stângăciile noastre, de neajunsurile noastre, iartă-ne păcatele, Doamne, și ajută-ne, Doamne, să Te cinstim prin tot ceea ce facem. Amin. Amin. Mulțumim Domnului pentru că suntem aici, suntem sănătoși. Mulțumim pentru cei care au trecut prin suferință din comunitatea noastră și sunt bine, slavă Domnului. Ne mai rugăm în continuare pentru sora Tabita Barb, doar dânsa mai este în spital și este un motiv de mulțumire. Mulțumim pentru că vedem o comunitate de oameni responsabili și virusul acesta nu s-a propagat, nu este un focar, ceea ce înseamnă, cred, o dovadă de înțelepciune și cred că trebuie să continuăm să ne rugăm pentru această pandemie, pentru tot ce înseamnă ea, indiferent de poziția pe care o avem față de ea. O să rog pe Lorin să vină aici. Trebuie să ne rugăm ca Dumnezeu să se îndure de cei care încă suferă. Sunt din orașul nostru, din țara asta, din lumea întreagă. Pot să fie în spital, pot să fie în izolare, în carantină, poate au pierdut pe cineva drag. În același timp să ne rugăm pentru autorități. Probabil săptămâna asta s-a văzut cel mai bine ce greu este să fii într-o poziție în care să iei o decizie care va afecta zeci de mii, sute de mii, milioane de oameni și nu este ușor să iei toate aceste. Presiunile sunt imense, nu doar dintr-o parte, nu din două, din mai multe. Și până la urmă acești oameni să-și îndrepte privirile nu doar în jur, ci și în sus. Apoi să ne rugăm pentru cei care sunt în acele poziții în care de asemenea trebuie să facă ceva, pentru profesori care trebuie să gestioneze clase întregi de elevi, să aibă grijă de ei, pentru medici, asistenți care lucrează direct, pentru polițiști, pentru forțele de ordine. Aș vrea să aducem toate aceste lucruri înaintea lui Dumnezeu, ca El să se îndure în continuare, să ne dea și nouă înțelepciune și pentru toți acești oameni care sunt în frontul întâi, Dumnezeu să le dea putere și de asemenea pentru cei bolnavi. Lorin, te rugăm să ne conduci în această rugăciune și noi toți ne vom alătura Ție. Doamne, îți mulțumim că chiar și în aceste vremuri dificile Tu ești în control, Doamne, și noi ca și copii ai Tăi vrem să ne rugăm pentru cei din jurul nostru. Vreau, Doamne, să mă rog pentru sora Tabita Bar, Doamne, ca Tu să-i dai sănătate, să Te atingi de ea, Doamne. Tu ești medicul cel bun și Tu ești Cel care controlezi chiar și viețile noastre, Doamne. Îți mulțumim pentru frații și surorile noastre care, deși au fost infectați, au scăpat cu bine, Doamne, și sunt sănătoși, Doamne. Te rog ca Tu să porți întreaga comunitate Metanoia, Doamne, în brațul Tău, Doamne, și mă rog și pentru autoritățile orașului nostru și ale țării noastre, ca Tu să dai înțelepciune, Doamne, și să ia decizii corecte și
Doamne, mă rog și pentru cei care lucrează în spitale, Doamne, pentru frații, surorile noastre care sunt medici, sunt asistenți. Te rog, Doamne, ca Tu să-i păzești de orice virus, Doamne, să-i ajut să-și facă treaba așa cum trebuie, să fie niște exemple de creștini adevărați. Mă rog și pentru cei de la școală, Doamne, implicați în procesul de învățământ, pentru profesori, Doamne, să le dai înțelepciune, să știe cum să-și gestioneze orele și să gestioneze pe copii. Te rog ca Tu să păzești toți copiii bisericii noastre de orice boală, Doamne, punem numele Domnului Iisus peste ei și credem, Doamne, că Tu ești Cel care oferă protecția și, Doamne, prin orice am trece, ajută-ne să ne păstrăm credința în Tine. Amin. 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 Citeam zilele trecute un articol, apar din când în când acest subiect referitor la aurul care a fost exploatat până acum de către omenire și oamenii își pun întrebarea cât mai poate fi extras din pământ. Spune articolul respectiv, probabil un calcul ar fi aproximativ 50.000 de tone, se estimează, de aur care ar mai fi în măruntaiele pământului. Până acum, deși estimările aici variază mult mai mult, se spune că ar fi fost exploatate undeva la 190.000 de tone de aur. Prețul aurului crește constant, se consideră una dintre cele mai bune investiții și deja oamenii încearcă să vadă ce metode noi de a-l obține, unde mai putem găsi aur, pe lună, pe alte planete, cât costă, momentan este prea scump ca să fie exploatat și dus de acolo. Ce este interesant însă că acest subiect al aurului, în primul rând al bogăției, al banilor, al posesiunilor, este unul care a preocupat, a fascinat și este mai mult decât cotidian, atât în lumea biblică, vedem pe paginile Scripturii, cât și în lumea noastră contemporană. Și asta din toate timpurile și va fi în continuare. Este chiar un subiect, am putea să spunem, excepțional, îngrozitor de actual, datorită implicațiilor lui. Adică nu cred că vreo familie nu a avut vreodată o discuție mai aprinsă, o ceartă, un necaz pornind de la acest subiect. Sunt probleme care apar, sunt războaie din cauza acestor lucruri. Dacă privim în Scriptură, vedem cel puțin două lucruri, perspectiva creștină. Pe de o parte, ni se spune faptul foarte clar că Dumnezeu are întregul pământ, tot pământul cu tot ce cuprinde el, cu aurul de pe el și din întregul univers, cu posesiunile, cu bunurile materiale, este al Domnului. Faptul că noi deținem într-un fel sau altul, poate cu o bucată de hârtie, poate fără, ceva, este de fapt o parte din talanții care ne-au fost dați. Este o responsabilitate pe care noi o avem, aceea de ne-a administra banii. Și nu doar o parte din ei, ci toți banii. Cu alte cuvinte, atunci când venim și noi, să spunem poate mai mult ca alții, dăm o parte, zicem noi, Domnule, acea zeciuială, acea dărnicie, un 1, un 2%, un 5, un 10, un 20, un 90%, fiecare cum a hotărât, asta nu înseamnă că putem face ce vrem cu restul. Dimpotrivă, responsabilitatea administrării este la fel de mare. Într-un fel mă gândeam foarte pragmatic, atunci când dai de fapt un 10, un 20%, e o decizie pe care ai luat-o și acei bani merg la o echipă care administrează, la o fundație, la o biserică, la un om sărman care poate trebuie să-și administreze și într-un fel ai scăpat de grija aceea. Rămâi însă cu grija celorlalți. 90, 80, cât or fi. Cu alte cuvinte, cu cât dai mai mult, cu atât îți rămâne mai puțin necaz pe cap să-i administrezi. Încerc să aplic acest principiu, e greu, dar mi s-a părut o idee bună. Pe de altă parte însă, tot când ne uităm în Scriptură, vedem că dărnicia, darurile de bunăvoie, au constituit și constituie o parte esențială a închinării noastre. Este o slujbă spirituală pură. De ce? Pentru că Dumnezeu lucrează în felul acesta. Ce vrea să vadă? Vrea să vadă credincioșia noastră. Vrea să vadă într-adevăr cât ne punem încrederea în El. Tot ce avem este de la El și El spune, vreau să văd cum îmi dai o parte înapoi, vreau să văd cum ai grijă de cei săraci, vreau să văd cum ai grijă de lucrarea Domnului, de templu și sunt câteva activități care ne rămân în continuare înainte.
Am terminat această biserică și am întâlnit cu un frate ieri care era la noi până într-o vreme și spunea, măi, mă bucur, am văzut ce ați făcut acolo. E un lucru extraordinar că Dumnezeu v-a ajutat să faceți lucrul acesta și poate n-am vrut să insistăm foarte mult, bucuria a fost mare la începutul acestui an, dar mai sunt câteva lucrări de achitat care au rămas. De ce? Prin bunăvoința unor frați de-ai noștri au pus acei bani, acele sume și au zis, biserica îi va da când va putea. Am vrea să încercăm să îi dăm. Ioji v-a trimis acel mesaj săptămâna aceasta, probabil că a ajuns la fiecare dintre dumneavoastră prin intermediul liderilor de grupe, aveți acolo toate datele. Pe de altă parte însă este vorba de viața noastră spirituală. Modul în care ne raportăm la Dumnezeu prin finanțele noastre. Și cum știți, despre bani se vorbește mai mult în Scriptură decât despre rugăciune, despre credință. Pentru că este un lucru prin care ne arătăm de fapt că suntem ucenici ai lui Dumnezeu. Iar viața bisericii merge înainte. Sunt cheltuielile curente, sunt proiectele de misiune, proiectele de caritate pe care le avem. De aceea, provocarea în această dimineață, și o să rog și pe Mircea Dumu să vină să aducă înaintea lui Dumnezeu în rugăciune și acest aspect, este să ne reconfigurăm, poate, bugetele. Să mergem acasă, să luăm o foaie de hârtie și să vedem cum stăm cu acest aspect spiritual al vieții noastre. Să ținem cont că și aceasta este o închinare în cea mai pură formă a ei. Haideți să aducem și acest lucru în rugăciune și Dumnezeu să ne cerceteze pe fiecare dintre noi. Când vom ieși afară, este acolo acel coș. Conturile sunt deschise, băncile funcționează non-stop și Dumnezeu să ne ajute să ne facem fiecare partea. Tatăl nostru care ești în ceruri, stăm înaintea Ta ca de fiecare dată, în calitatea asta pe care o avem de copii ai Tăi, de protejați ai Tăi, de partea Universului Tău. În lumea asta suntem și am declarat-o fiecare dintre noi prezența aici, suntem pentru Tine și suntem de partea Ta, suntem la dispoziția Ta și am vrea, Doamne, ca tot ceea ce se întâmplă prin viața noastră, tot ceea ce se întâmplă prin aptitudinile noastre, prin deprinderile, prin talanții pe care i-ai pus în fiecare dintre noi, să nu facem altceva decât să sporim împărăția Ta, să lărgim împărăția Ta. Ești un Dumnezeu mare, ești un Dumnezeu care ai totul în control și vrem, Doamne, ca în cele mai mici detalii să arătăm că suntem de partea Ta. Am vrea, Doamne, ca în lumea asta să fim o mărturie pentru Tine, indiferent de ce înseamnă sacrificiile pe care trebuie să le facem, eforturile pe care trebuie să le depunem. E așa o plăcere să poți să stăm de partea Ta și chiar în sacrificii, chiar în eforturi, să putem să experimentăm acea viață trăită din plin cu Tine. Îți mulțumim pentru că harul Tău este îndeajuns și harul Tău poate să acopere toate nevoile și toate slăbiciunile noastre. Credem, Doamne, că recunoscându-ne pe Tine, Tu vei fi Cel care vei acoperi toate nevoile noastre pentru viața noastră, pentru comunitatea noastră. Credem, Doamne, că suntem parte din acel univers pe care Tu l-ai creat pentru a se supune Ție. Știm, Doamne, că tot ceea ce este în mâinile noastre este al Tău și am vrea să înțelegem fiecare dintre noi la momentul potrivit care este chemarea noastră pentru Tine și să putem să stăm în picioare împotriva disconfortului sau a confortului nostru, împotriva a ceea ce considerăm noi că merităm. Știm, Doamne, că nu merităm nimic și că totul ceea ce ni se întâmplă este o binecuvântare care vine la Tine. Este o binecuvântare să fim sănătoși de la Tine. Este o binecuvântare să avem în familiile noastre oamenii vii printre noi. Și asta o știu mai bine cei care nu o au. Este o binecuvântare să fim sănătoși, să putem munci. Este o binecuvântare să putem să trăim printre oameni în lumea asta. Și asta să o facem cu o mărturie deplină pentru Tine. Credem, Doamne, că și această lucrare care a trebuit să o facem
în ce privește remodelarea clădirii astea, este o lucrare care este în mâinile tale și este în mâinile noastre și suntem în măsură să o ducem la finalitate cu toate aspectele. Îți mulțumim că am putut să o închidem ca și lucrare în sine și credem că o vom închide ca și aceste datorii care au mai rămas să le plătim. Și vrem, Doamne, ca să ne punem la dispoziția Ta cu tot ceea ce suntem. Și Tu să te bucuri de fiecare dintre noi, prin tot ceea ce ai pus în fiecare dintre noi, talanții care ne-ai dat fiecăruia dintre noi. Dar știm că alături de Tine, viața trăită alături de Tine, înseamnă și puțin efort, înseamnă disconfort, înseamnă provocare, înseamnă să fim deschiși la tot ceea ce ne propui Tu în fiecare zi. Rămâi Tu binecuvântat între noi. Amin. Amin. Chiar dacă vremurile pe care le trăim acum sunt vremuri de restriște, vremuri în care cuvântul de ordine este restricții și cred că nu ne simțim foarte confortabil în vremurile astea. Sunt vremuri care ne obligă, și bine fac, să ne ridicăm privirea în sus, să fim mai mult ațintiți la ceea ce se întâmplă pe verticală decât la ceea ce se întâmplă pe orizontală. Și suntem conștienți că ajutorul ne vine doar de la Domnul. Ce dar măreț să-L avem pe Hristos ca și Tată, să-L avem pe Hristos ca și Salvator, să-L avem pe Hristos ca jertfă pentru păcatele noastre, să-L avem pe Hristos ca și Mântuitor. Haideți să ne ridicăm în picioare și să-L lăudăm plin de dragoste. Ce dar măreț e Iisus Salvatorul, e tot ce poate cerul să-mi dea. E bucurie și neprihănire, e o dragoste ce-mi umple inima. Speranța mea e doar în Domnul Iisus. Viața mea e legată doar de El. Pot să spun că Iisus pace-n dar mi-a adus. Tot ce sunt prin harul Său. Chiar dacă noaptea în jurul meu se lasă
Haideți să rămânem ridicați, să citim din Cuvântul lui Dumnezeu astăzi, din Geneza, de la capitolul 6, apoi capitolul 7, capitolul 8 și capitolul 9. Astăzi avem o porțiune de text mai lungă. Duminica trecută, fratele Vyacheslav a spus că legenda zice că o predică scurtă este o predică bună. Și în cazul lui s-a confirmat, nu-i așa, duminica trecută? A fost o predică bună nu din cauza faptului că a fost scurtă, ci din cauza faptului că a fost simplă, a fost clară și Dumnezeu ne-a provocat prin cuvântul Lui. Și Dumnezeu poate să ne provoace printr-o predică scurtă și printr-o predică lungă. Eu astăzi sunt în cazul celui care trebuie să predic mai lung. Și mă rog ca Dumnezeu să vorbească și printr-o predică mai lungă. Și tot poporul a zis amin. Voi citi de la capitolul 6, începând cu versetul 5, mai apoi voi merge și în următoarele capitole. Capitolul 6, așadar. Domnul a văzut că răutatea omului era mare pe pământ și că toate întocmirile gândurilor din inima lui erau îndreptate în fiecare zi numai spre rău. I-a părut rău Domnului că a făcut pe om pe pământ și s-a mâhnit în inima lui. Și Domnul a zis: am să șterg de pe fața pământului pe omul pe care l-am făcut, de la om până la vite, până la trătoare și până la păsările cerului, căci îmi pare rău că i-am făcut. Dar Noe a căpătat milă înaintea Domnului. Versetul 13. Dumnezeu a zis lui Noe: sfârșitul oricărei făpturi este hotărât înaintea mea, fiindcă a umplut pământul de silnicie. Iată, am să-i nimicesc împreună cu pământul. Fă-ți o corabie din lemn de cofer, corabia aceasta să o împarți în cămăruțe, să o tâncuiești cu smoală pe dinăuntru și pe din afară. Versetul 22. Așa a și făcut Noe, a făcut tot ce-i poruncise Dumnezeu. Capitolul 7, versetul 1. Domnul a zis lui Noe: intră în corabie, tu și toată casa ta, căci te-am văzut fără prihană înaintea mea în neamul acesta de oameni. Versetul 10. După 7 zile au venit apele potopului pe pământ, în anul al 600-lea al vieții lui Noe, în luna a doua, în ziua 17 a lunii. În ziua aceea s-au rupt toate izvoarele adâncului celui mare și s-au deschis tăvilarele cerurilor. Ploaia a căzut pe pământ 40 de zile și 40 de nopți. Versetul 24. Apele au fost mari pe pământ 150 de zile. Capitolul 8, versetul 1. Dumnezeu și-a adus aminte de Noe, de toate viețuitoarele și de toate vitele care erau cu el în corabie. Și Dumnezeu a făcut să sufle un vânt pe pământ și apele s-au potolit. După 40 de zile, Noe a deschis fereastra corabiei pe care o făcuse. A dat drumul unui cor care a ieșit, ducându-se și întorcându-se până când au secat apele de pe pământ. A dat drumul și unui porumbel ca să vadă dacă scăzuseră apele de pe fața pământului. Dar porumbelul n-a găsit niciun loc ca să-și pună piciorul și s-a întors la el în corabie, căci erau ape pe toată fața pământului. Noe a întins mâna, l-a luat și l-a băgat la el în corabie. A mai așteptat alte 7 zile și iarăși a dat drumul porumbelului din corabie. Porumbelul s-a întors la el spre seară și iată că în ciocul lui era o frunză de măslin ruptă de curând. Noe a cunoscut astfel că apele scăzuseră pe pământ. A mai așteptat alte 7 zile și a dat drumul porumbelului, dar porumbelul nu s-a mai întors la el. În anul 601, în luna 1, în ziua 1 a lunii, apele secaseră pe pământ. Noe a ridicat învelitoarea corabiei, s-a uitat și iată că fața pământului se uscase. În luna a doua, în a 27-a zi a lunii, pământul era uscat de tot. Atunci Dumnezeu a vorbit lui Noe și i-a zis: ieși din corabie tu și nevastă ta, fiii tăi și nevestele fiilor tăi cu tine, scoate afară împreună cu tine toate viețuitoarele de tot felul care sunt cu tine, atât păsările cât și vitele și toate târătoarele care se târăsc pe pământ, să mișune pe pământ, să crească și să se mulțească pe pământ. Și Noe a ieșit afară cu fiii săi, cu nevastă sa și cu nevestele fiilor săi. Toate dobitoacele, toate târătoarele, toate păsările, tot ce se mișcă pe pământ după soiurile lor,
au ieșit din corabie. Noe a zidit un altar Domnului. A luat din toate dobitoacele curate și din toate păsările curate și a adus arderi de tot pe altar. Domnul a mirosit un miros plăcut și Domnul a zis în inima lui: nu voi mai blestema pământul din pricina omului, pentru că întocmirile gândurilor din inima omului sunt rele din tinerețea lui, și nu voi mai lovi tot ce este viu cum am făcut. Cât va fi pământul, nu va înceta semănatul și seceratul, frigul și căldura, vara și iarna, ziua și noaptea. Capitolul 9. Dumnezeu a binecuvântat pe Noe și pe fiii săi și le-a zis: creșteți, înmulțiți-vă și umpleți pământul. Versetul 8. Dumnezeu a vorbit lui Noe și fiilor lui care erau cu el și a zis: iată, eu fac un legământ cu voi și cu sămânța voastră care va veni după voi, cu toate viețuitoarele care sunt cu voi, atât păsările cât și vitele, și toate fiarele de pe câmp care sunt cu voi, cu toate cele care au ieșit din corabie și cu orice alte dobitoace de pe pământ. Fac un legământ cu voi, că nicio făptură nu va mai fi nimicită de apele potopului și nu va mai veni potop ca să pustiască pământul. Și Dumnezeu a zis: iată semnul legământului pe care îl fac între mine și voi și între toate viețuitoarele care sunt cu voi, pentru toate neamurile de oameni în veci. Arcul meu, curcubeul meu, pe care l-am așezat în nor, el va sluji ca semn al legământului dintre mine și pământ. Versetul 20. Noe a început să fie lucrător pe pământ și a sădit o vie. A băut vin, s-a îmbătat și s-a dezgolit în mijlocul cortului său. Noe a trăit după potop 350 de ani. Toate zilele lui Noe au fost de 950 de ani. Apoi a murit. Acesta este cuvântul lui Dumnezeu. Haideți să ne plecăm în rugăciune împreună. Și, Doamne, vrem să ne plecăm inimile înaintea cuvântului Tău, înaintea Duhului Tău cel Sfânt, pe care am dorit să-L lași prezent, să lucreze în mințile noastre, și am vrea să Te rugăm frumos să faci acest cuvânt folositor pentru viețile noastre. Te rugăm, ajută-ne să fim împlinitori ai cuvântului Tău, nu doar ascultători. Te rugăm, nu ne lăsa să ne înșelăm singuri. Te rugăm în numele Mântuitorului nostru, Iisus Hristos, ascultă-ne. Amin. Amin. Ocupați locurile, vă rog. Istoria lui Noe începe cu lumea lui Noe. O lume aflată în descompunere, o lume afectată de păcat, o lume despre care Dumnezeu spune că și-a stricat toate căile ei. Capitolul 6 din Geneza, primele 7 versete, este o anticreație. Ne arată creația lui Dumnezeu aflată în descompunere. Om, viețuitoare, tot ceea ce se afla pe fața pământului este afectat de păcat. Și în fața acestei stricăciuni, în fața acestei descompuneri, Dumnezeu se uită și Dumnezeu nu rămâne indiferent. Și ne uităm la ceea ce cuvântul lui Dumnezeu spune despre faptul că Duhul lui Dumnezeu spune nu va mai rămânea în om. La început, când Dumnezeu a început să creeze lumea, Duhul lui Dumnezeu se mișca pe deasupra apelor. Dar acum, datorită păcatului, Duhul lui Dumnezeu se retrage de pe fața pământului, se retrage din om. La început Dumnezeu s-a uitat și a văzut că toate lucrurile erau bune. Acum Dumnezeu se uită, ne spune textul, a văzut răutatea omului și faptul că toate lucrurile sunt stricate. La început Dumnezeu s-a uitat, a văzut că toate lucrurile erau bune și le-a binecuvântat. Acum Dumnezeu se uită, vede că toate lucrurile sunt stricate și Dumnezeu rostește condamnarea Lui peste pământ, peste om. Dacă Dumnezeu s-a odihnit de toată lucrarea Lui, adică Dumnezeu s-a bucurat și a intrat într-o stare de bucurie și de odihnă după ce și-a încheiat creația, acum vedem și ne spune cuvântul că Dumnezeu s-a întristat, s-a mâhnit în inima Lui. Și starea aceasta de mâhnire a fost o stare apăsătoare, o stare emoțională care ne arată nouă faptul că Dumnezeu nu este indiferent față de ceea ce se întâmplă pe fața pământului. Și atunci când lumea lui Noe, aflat în descompunere, striga și a provocat mâhnirea lui Dumnezeu, Dumnezeu trebuie să ia atitudine și Dumnezeu hotărăște judecata peste lumea aceasta. Și lumea aceasta era o lume de care Noe era foarte conștient. Noe cu siguranță era conștient de toată stricăciunea, de tot ceea ce era rău lângă el.
Și cuvântul lui Dumnezeu ne spune că Noe a căpătat mila lui Dumnezeu, a căpătat îndurarea lui Dumnezeu. Dumnezeu este Cel care se îndură de Noe. Și bineînțeles că, uitându-ne la ce se ne spune textul, Noe este găsit ca fiind un om neprihănit înaintea lui Dumnezeu. Și asta ne arată că era diferit față de cei din vremea lui. Dar Noe nu este în situația în care să fie fără pată, fără păcat, fără greșeală. Cu siguranță Noe știa eșecurile din viața lui. Ce vreau să subliniez este faptul că Dumnezeu este Cel care se îndură de Noe, nu pe baza meritelor lui, ci pe baza faptului că la Noe găsește un grăunte de credință. Bunicul lui Noe, Metusala, a fost omul care a trăit pe fața pământului cel mai mult. Bunicul lui Metusala a trăit până în anul în care a venit potopul pe fața pământului. Știți cine era Metusala? A fost fiul lui Enoch. A fost unul dintre oamenii care și-a văzut tatăl umblând cu Dumnezeu, iar mai apoi Dumnezeu l-a luat de pe fața pământului. Mărturia lui Metusala a fost cunoscută pentru cei din vremea lui. Dar Noe a și crezut ceea ce Metusala a spus că s-a întâmplat cu Enoch. Și Dumnezeu a găsit credință în inima lui Noe, legat de cuvântul, legat de mărturia aceea. Și Dumnezeu s-a îndurat de Noe. Dar lumea lui Noe a fost o lume aflată în descompunere. Și întrebarea la care vreau să ne gândim în momentele următoare este: cum este lumea din care Dumnezeu ne-a scăpat pe noi? Te-ai gândit vreodată, te-ai uitat vreodată la colegi de-ai tăi de clasă, de școală, de generație și ai comparat viața ta cu viața altora și te-ai gândit: puteam să ajung și eu în situația aia. Dacă Dumnezeu nu se îndura de mine, acolo eram și eu. Poate în șanț, poate cu familia distrusă, poate cu sănătatea distrusă de alcool, de fumat, de droguri. Dacă stai sincer să te uiți și să te gândești, dacă Dumnezeu nu se îndura de tine și de mine, unde eram noi astăzi? Ce-ar fi fost viața noastră dacă nu era Domnul de partea noastră? Ce-ar fi fost lumea noastră, familia noastră, munca noastră, zilele noastre, inima noastră? Cum ar fi fost viața pe pământul acesta pentru noi dacă Domnul nu s-ar fi îndurat de noi? Sunt așa de mulți oameni care trăiesc iadul zi de zi. Nu au nevoie să le vorbim despre iadul viitor, pentru că viața lor este un iad. Acum, știind lucrurile acestea, știind de unde ne-a scos Dumnezeu, știind ce a făcut Dumnezeu în îndurarea Lui față de noi, pentru noi, nu pentru că am fi meritat vreunul, ci pentru că prin credință și noi ne-am deschis inima și brațele și ne-am uitat la Dumnezeu și Dumnezeu s-a îndurat de noi și prin Iisus Hristos Dumnezeu și-a manifestat mila față de noi. Dar lumea din care Dumnezeu ne-a scos, oare cum este lumea? Cum te uiți la lumea din care Dumnezeu te-a scos? Te uiți cu jind sau îi invidiezi pe cei care aleargă spre rău? Noe a știut că Dumnezeu l-a scos datorită milei și îndurării Lui dintr-o lume aflată în descompunere, dintr-o lume aflată în degradare, o lume care și-a stricat toate căile ei, o lume în care n-ai mai găsit dreptate, o lume în care n-ai mai găsit bunătate, o lume în care n-ai mai găsit dragoste. Aceasta este lumea din care Dumnezeu l-a scăpat pe Noe. Și asta este lumea din care Dumnezeu ne-a scos pe noi. Sufletul nostru, viața noastră, din mrejile și ghearele păcatului, într-o astfel de lume s-ar fi afundat, o lume a întunericului. Cum trăiești când știi că Dumnezeu s-a îndurat de tine? Nu pentru că ai fi meritat, ci pentru că în harul Lui Dumnezeu ți-a arătat dragostea Lui, bunătatea Lui, dreptatea Lui, îndurarea Lui, ți-a adus, te-a făcut copilul Lui, ți-a făcut parte de lumină, ți-a făcut parte de o identitate nouă, de moștenitor al lui Dumnezeu, reprezentantul Lui pe pământ. Cum trăiești când știi că Dumnezeu s-a îndurat de tine? Primul lucru pe care vreau să-l scot în evidență din viața lui Noe este faptul că Noe a rămas în ascultare de cuvântul lui Dumnezeu. În versetul 8, în capitolul 8, versetul 15, ni se spune despre faptul că Dumnezeu a vorbit lui Noe și i-a zis: ieși din corabie. Și stai și te gândești la detaliile pe care cartea Geneza ni le pune aici. Gândiți-vă, este o carte fascinantă și săptămâna aceasta la grup chiar vorbeam cu cei din grupul mic de fascinația, bogăția pe care o găsim aici atunci când stai să te gândești la lucrurile care sunt scrise aici, lăsate de Duhul lui Dumnezeu pentru noi, lucruri care s-au întâmplat cu mii de ani în urmă. Ce important este
pentru noi să știm că Dumnezeu i-a vorbit lui Noe și i-a spus ieși din corabie? De ce e important să ne gândim la faptul că Noe a ieșit din corabie atunci când i-a spus Dumnezeu? De ce e important pentru noi să știm, să citim, să ne gândim la faptul că Dumnezeu i-a vorbit lui Noe și i-a spus ieși din corabie? Știți de ce e important lucrul acesta? Pentru că Noe a intrat în corabie la porunca lui Dumnezeu. Și nu doar atât. Uitați-vă ce se întâmplă înainte. Textul ne spune despre faptul că Noe a așteptat o vreme, a dat drumul corbului, apoi a așteptat din nou, a dat drumul porumbelului. După ce ploaia s-a oprit, după ce apele s-au retras de pe pământ, Noe ne spune că a ridicat învelitoarea corabiei, s-a uitat și iată că fața pământului se uscase. În mod obiectiv, observațiile lui au stabilit faptul că pământul era uscat. În mod obiectiv și rațional, Noe și familia lui ar fi putut să iasă pe uscat. Erau oameni ai pământului, nu oameni care să stea în corabie. Vă imaginați această perioadă de așteptare din viața lui Noe și a familiei lui, când îi se spune că în anul 601, în luna 1, Noe a văzut toate aceste lucruri, a făcut toate aceste observații raționale și logice și totuși trece o lună, mai trec câteva zile și această așteptare se prelungește. Gândiți-vă la proviziile care erau acolo în corabie. Cu siguranță nu erau nelimitate. Erau provizii limitate și proviziile începeau să scadă și să pună o presiune pe Noe și familia lui. Și Noe rămâne în așteptare. Și Noe așteaptă ca Dumnezeu să-i vorbească, ca Dumnezeu să-l călăuzească. În realitatea obiectivă, în observațiile pe care le făcuseră, pământul era uscat. Pământul putea fi locuit. Dar Noe așteaptă ca Dumnezeu să-l călăuzească. Pentru că Noe, prin credință a intrat în corabie și a crezut că Dumnezeu va aduce judecata și condamnarea peste pământ. Prin credință a văzut că Dumnezeu l-a scăpat pe el și familia lui de judecată. Și acum Noe alege să rămână în continuare în ascultare de cuvântul lui Dumnezeu. Și lucrul acesta este important pentru noi. Și cred că de aceea este important să vedem și să ne gândim la aceste lucruri. Atunci când știi că Dumnezeu s-a îndurat de tine, atunci când știi că prin credință Dumnezeu ți-a iertat păcatele, atunci când știi că Dumnezeu prin credință ți-a scos din întuneric la lumină, atunci rămâi în ascultare de cuvântul lui Dumnezeu. În locul în care ești. Poate ești într-un loc al așteptării, poate ești într-un loc al deciziilor, poate ești într-un loc în care realitatea obiectivă în jurul tău îți spune să o iei într-o direcție. Și bazat pe observațiile pe care le faci, ai putea fi justificat să o iei la stânga. Atunci când ți-ai pus credința în Dumnezeu, rămâi în ascultare de Dumnezeu. Dacă este un loc al deciziilor legat de cu cine trebuie să te căsătorești, dacă ești într-un loc al deciziilor legat de slujba ta, de familia ta, de banii tăi, rămâi în ascultare de Dumnezeu. Pentru că Dumnezeu vrea să-ți vorbească, Dumnezeu vrea să te călăuzească, Dumnezeu are un cuvânt de spus despre deciziile tale, despre direcția vieții tale. Dumnezeu nu este indiferent față de viața ta, Dumnezeu nu este indiferent față de alegerile tale. În fiecare zi Dumnezeu se uită, în fiecare zi Dumnezeu privește la viața noastră și Dumnezeu așteaptă ca noi să-L lăsăm să ne vorbească, să-L lăsăm să ne arate direcția pentru viața noastră. Dacă Dumnezeu s-a îndurat de tine, dacă știi că Dumnezeu și-a arătat mila și harul față de tine, atunci rămâi în ascultare de Dumnezeu. Cuvântul lui Dumnezeu prin Pavel ne spune în Coloseni 2:6, astfel dar, după cum ați primit pe Hristos Iisus Domnul, așa să și umblați în El. Cum l-am primit noi pe Iisus Hristos Domnul? Am cântat mai devreme, ce dar măreț! E Iisus Salvatorul, l-am primit un dar, este un dar măreț, l-am primit prin credință, prin har. Niciunul dintre noi nu se poate lăuda că l-am primit prin faptele noastre bune. Așadar, dacă ai primit un dar măreț prin credință, oare Dumnezeu nu este preocupat de celelalte daruri, celelalte lucruri, celelalte decizii din viața ta? Dacă Dumnezeu a făcut pentru tine cel mai mare lucru pe care cineva ar fi putut să-l facă, să te scape de la moarte veșnică, să te scape de la păcat, oare nu este Dumnezeu interesat, preocupat de celelalte lucruri, detalii din viața ta? Celelalte alegeri importante? Chiar dacă așteptarea poate este apăsătoare pentru tine, poate este grea, poate gândindu-te, analizând lucrurile, uitându-te la realitatea obiectivă din jurul tău, ai putea să fii justificat să o iei într-o direcție. Lasă-L pe Dumnezeu să-ți vorbească, rămâi în ascultare de El. Pentru că Dumnezeu este
interesat de detaliile din viața ta, de deciziile tale de zi cu zi și Dumnezeu are un cuvânt de spus. Așa cum a avut-o și în viața lui Noe. Ce detaliu nesemnificativ. Când să ieși din corabie? Dar Noe a ales să rămână în ascultare de Dumnezeu datorită faptului că a știut că Dumnezeu s-a îndurat de el. Și Dumnezeu s-a îndurat de noi fiecare. De aceea, uită-te la îndurarea lui Dumnezeu față de tine, la harul lui și rămâi în ascultare. Așteaptă porunca lui Dumnezeu, așteaptă cuvântul lui Dumnezeu, caută călăuzirea lui, caută direcția lui, voia lui pentru viața ta. Al doilea lucru pe care vreau să-l subliniez din viața lui Noe, un lucru așa de frumos. Atunci când Noe a ieșit din corabie, împreună cu familia lui, a luat din toate dobitoacele, din toate animalele curate și a adus o jertfă lui Dumnezeu. A construit un altar și a adus o jertfă. Și este prima jertfă, ardere de tot, despre care ni se vorbește în Biblie. Și foarte important lucrul acesta. Jertfa aceasta lui Noe a fost diferită de jertfa lui Cain și a lui Abel. Aceasta nu a fost o jertfă cerută de Dumnezeu. A fost o jertfă de bunăvoie. Și este important pentru noi să înțelegem lucrul acesta. O jertfă de bunăvoie. Și citind cuvântul, nu se poate să nu ne întrebăm. Dumnezeu a mirosit un miros plăcut. Acum noi știm că Dumnezeu nu are papile olfactive, nu are simț olfactiv, nu e așa? Pentru că Dumnezeu este Duh. Dar în ce fel a simțit Dumnezeu un miros plăcut? În ce fel Dumnezeu, uitându-se la jertfa lui Noe, a găsit un miros care să-l entuziasmeze? De fapt, exprimarea aceasta o regăsim și în cartea Efeseni. Vă amintiți ce ni se spune despre Hristos? Suntem îndemnați să trăim în dragoste, după cum și Hristos ne-a iubit și s-a dat pe sine pentru noi, și începe un citat, ca un prinos și ca o jertfă de bun miros lui Dumnezeu. Pavel se uită la jertfa lui Hristos și găsește asemănarea între jertfa lui Hristos și jertfa lui Noe. În ce fel? Observați, vă rog frumos, cuvântul acesta, Dumnezeu a mirosit un miros plăcut. Cuvântul acesta plăcut este un cuvânt care are aceeași rădăcină în limba ebraică cu numele lui Noe. Și numele lui Noe înseamnă odihnă, înseamnă pace, înseamnă liniște. Dumnezeu a privit la jertfa lui Noe, o jertfă care arăta recunoștința lui Noe, și privind la jertfa lui Noe, Dumnezeu a simțit un miros odihnitor. Cu siguranță tuturor ne plac mirosurile odihnitoare, care ne liniștesc, nu-i așa? În ce fel jertfa lui Noe a fost pentru Dumnezeu, i-a adus o stare de odihnă? În ce fel? Jertfa lui Noe, prin jertfa lui Noe, Dumnezeu a privit la o altă jertfă. O altă jertfă, ardere de tot. Noe, când a adus pe altar acele jertfe au fost arse de tot. Cu alte cuvinte, Noe a declarat acolo: Doamne, jertfele acestea sunt pentru Tine, totul pentru Tine. Arderea de tot, nu mai lăsa nimic pentru om, era totul pentru Dumnezeu. Totul pentru Tine, nimic pentru mine. Și a fost o jertfă de bunăvoie și jertfa aceasta arăta înspre jertfa lui Hristos. O jertfă de bunăvoie pe care Fiul lui Dumnezeu a adus-o. Când glasul lui Dumnezeu a răsunat în ceruri, pe cine să trimit? Și cine va merge pentru noi să aducă jertfa? Fiul lui Dumnezeu a răspuns: iată-mă, trimite-mă. Și a venit de bunăvoie în lumea noastră și de bunăvoie s-a dus la cruce și în fața crucii, în fața suferinței a spus: Doamne, totuși nu cum vreau eu, ci cum voiești Tu. De bunăvoie îmi dau viața, eu îmi dau viața, nimeni nu mi-o ia. Îmi dau viața pentru că mai apoi să o iau și de bunăvoie îmi dau viața. Hristos și-a dat de bunăvoie viața. S-a lăsat jertfă de tot, ardere de tot, pe altarul păcatelor noastre, pe cruce, pentru ca noi să fim izbăviți. Și privind la jertfa lui Noe, Dumnezeu vede jertfa lui Hristos. Și astfel, jertfa lui Noe aduce un miros odihnitor, pentru că în cele din urmă Dumnezeu și-a găsit odihna la crucea lui Hristos. La crucea lui Hristos, în jertfa aceea de bunăvoie adusă de Hristos, Dumnezeu și-a găsit odihna, a găsit pace. Dumnezeu a făcut pace cu noi, cu fiecare dintre noi, oamenii care prin păcatele noastre eram dușmanii lui Dumnezeu. Și ce interesant este că privind în cartea Geneza, jertfele care apar sunt foarte interesante, sunt diferite de jertfele care mai apoi sunt poruncite lui Moise. Gândiți-vă la jertfa pe care Avram trebuie să o aducă. Care e marea întrebare care se ridică mergând pe munte în sus? Avram, Isaac vorbesc despre jertfă și Isaac pune o întrebare care răsună în inima lui Avram, dar răsună și în inima lui Dumnezeu. Tată, unde este jertfa? Și Avram răspunde:
plin de credință, pentru că doar atât avea, Dumnezeu va purta de grijă. Și Dumnezeu, privind la jertfa lui Avram mai târziu, se angajează să poarte de grijă pentru jertfa, pentru păcat. Și acum, privind la jertfa lui Noe, Dumnezeu se angajează la ceva. Dumnezeu se angajează la ceva, pentru că această jertfă e adus de bunăvoie adusă de Noe, aduce în perspectivă jertfa lui Hristos. Dumnezeu se angajează să nu mai pedepsească, să nu mai pedepsească pământul, pentru că avea în vedere jertfa Domnului nostru Iisus Hristos. Atunci când știi că Dumnezeu și-a arătat îndurarea față de tine, fă ce a făcut Noe, arată-ți recunoștința față de El. Și cuvântul lui Dumnezeu ne îndeamnă prin Pavel în Roman 12:1. Vedem, dar fraților, pentru îndurarea lui Dumnezeu, datorită îndurării lui Dumnezeu, aduceți trupurile voastre ca o jertfă vie, sfântă, plăcută lui Dumnezeu. Aceasta va fi din partea voastră o slujbă duhovnicească. De ce apreciază Dumnezeu jertfa vie a trupurilor noastre? De ce apreciază Dumnezeu sacrificiul nostru? Îl apreciază atunci când vine din inimă, dacă este de bună voie. Atunci când noi jertfim, fie că e vorba de 1%, 10%, 20%, 90% din bunurile noastre, din timpul nostru, din confortul nostru, când punem pe altar și o facem din recunoștință față de Dumnezeu, uitându-ne la îndurarea Lui față de noi, privind la harul Lui față de noi și declarând în inima noastră, Doamne, totul pentru Tine, nimic pentru mine. Doamne, meriți totul, nu pot eu să-ți dau atâta cât Tu meriți să primești. Și atunci când în inima ta ai această recunoștință, Dumnezeu primește jertfa ta. Dumnezeu primește sacrificiul tău. De ce? Pentru că sacrificiul tău, jertfa ta, aduce un miros, asemenea mirosului care s-a înălțat de la cruce, de la jertfa lui Hristos. Atunci când, plin de recunoștință, jertfești, Dumnezeu primește, se bucură de sacrificiul tău. Și am auzit deja, ca și parte a Bisericii lui Hristos, dacă ne dorim ca Biserica lui Hristos să meargă înainte, dacă ne dorim ca Biserica Metanoia să meargă înainte, ca viața noastră ca și comunitate să meargă înainte, e nevoie de oameni, de credincioși, copii, membri ai Bisericii care să jertfească, care să sacrifice. Și sacrificiul ce impune? Impune o moarte. O jertfă vie întotdeauna implică o moarte. Trebuie să sacrifici din confortul tău, trebuie să sacrifici din bunăstarea ta, să sacrifici din liniștea ta, să te expui la riscuri, să te expui să fii rănit, poate, în relații, să te expui să pierzi, să te expui să abandonezi punctul tău de vedere de dragul celorlalți, să abandonezi un argument de dragul celorlalți. În diferite feluri, mai devreme sau mai târziu, trebuie să sacrificăm. Nu doar cei care sunt într-un departament al bisericii, care slujesc la AV sau la copii sau la tineret sau la închinare, care sacrifică timp și ore pentru a sluji. Nu doar ei trebuie să slujească, noi fiecare trebuie să slujim. Noi fiecare trebuie să slujim într-un mod sacrificial, într-un mod în care să murim. Și bineînțeles că niciunul dintre noi nu vrem să murim. Pentru că atunci când mori, ai impresia că pierzi. Dar de fapt, binecuvântarea lui Dumnezeu urmează unei astfel de jertfe. Pentru că ceea ce urmează mai departe după această jertfă este o binecuvântare. Atunci când îți arăți recunoștința față de Dumnezeu, atunci când jertfa de pe altar este o exprimare a unei decizii interioare, atunci când în mod fizic exprimi ceea ce în mod spiritual se întâmplă în inima ta, atunci când în mod fizic exprimi o realitate spirituală, Dumnezeu se bucură și Dumnezeu primește jertfa aceea. Dar să nu uităm că orice recunoștință pe care noi o manifestăm, orice jertfă pe care noi o punem pe altar, fie că e altarul familiei, a bisericii, a carierei noastre, a profesiei noastre, indiferent ce sacrificăm, să nu uităm că este un răspuns la îndurarea lui Dumnezeu față de noi. Dacă sacrifici doar din obligație, dacă sacrifici doar din că trebuie sau că ți se spune, în cele din urmă inima ta va rămâne rece, va rămâne amorțită, va rămâne poate chiar frustrată, poate chiar amărâtă. Dacă inima ta nu este întreagă înaintea lui Dumnezeu, dacă inima ta nu este plină de recunoștință, atunci acolo unde ești astăzi, dacă mă asculți, ascultă-mă bine. Deschideți inima înaintea lui Dumnezeu și lasă-L pe Dumnezeu să lucreze acolo, pentru că lucrurile nu sunt bine în inima ta. Dumnezeu nu-ți cere să sacrifici, să-ți jertfești, să mori din punct de vedere fizic, dacă în inima ta nu n-ai murit mai întâi față de
omul vechi, față de firea veche, față de lucrurile vechi din viața ta. Dumnezeu mai întâi vrea să rezolve problema din inima ta, pentru ca orice jertfă să fie o jertfă de bun miros înaintea Lui. Atunci când știu că Dumnezeu s-a îndurat de mine, vreau să arăt recunoștința mea și această recunoștință vine din inimă. Și atunci când îți arăți recunoștința din inimă, Dumnezeu este Cel care te binecuvintează. Uitați ce spune cuvântul. Dumnezeu a binecuvântat pe Noe și pe fiii săi. O binecuvântare peste el și peste familia lui. Și binecuvântarea aceasta implică responsabilități noi pentru Noe. De fapt, responsabilitățile acestea sunt responsabilitățile pe care primii oameni le-au avut. Și Noe este gata să-și asume aceste responsabilități. El știe că este pe pământul lui Dumnezeu, el știe că este binecuvântat de Dumnezeu, știe că viața, șansa nouă pe care a primit-o este din partea lui Dumnezeu. Și Noe este gata să-și asume responsabilitățile stabilite de Dumnezeu. Și care sunt aceste responsabilități? Dacă ne uităm atent, vedem că Dumnezeu îi stabilește o linie de viață, o dimensiune, o direcție de slujire lui Noe în raport cu familia lui. Noe are responsabilități față de familie. Creșteți, înmulțiți-vă, umpleți pământul. Și pentru următorii 350 de ani, Noe este atent la responsabilitățile pe care Dumnezeu le-a stabilit legat de familia lui. Acum, din punctul acesta de vedere, să nu înțelegeți că noi avem aceleași responsabilități în litera legii ca și Noe. Noi nu o să trăim 350 de ani ca să avem fii și fiice. Dar ideea este că Dumnezeu, care s-a îndurat de tine, Dumnezeu ți-a lăsat niște responsabilități pe care le ai de îndeplinit față de familie. Ai niște responsabilități pe care Dumnezeu ți le-a lăsat față de creația Lui. Față de creația Lui. Și bineînțeles că aici noi avem o problemă și o retorică pe care trebuie să o recuperăm. Ca și urmași al lui Hristos, ca și reprezentanța lui Dumnezeu pe pământ. Noi trebuie să avem grijă față de creația lui Dumnezeu. Și lucrul acesta nu este o ideologie care să fie confiscată de alte grupuri și alte curente, ci este cuvântul lui Dumnezeu care ne pune în situația în care trebuie să fim administratori buni ai creației, ale resurselor, a resurselor pe care Dumnezeu le-a pus în mâna noastră. Și atunci când Dumnezeu îi spune lui Noe despre faptul că sângele omului și sângele vărsat pe pământ va fi pedepsit, Dumnezeu stabilește care este standardul pentru sânge și pentru om. Standardul este legat de chipul lui Dumnezeu în om. Cu alte cuvinte, noi avem o responsabilitate față de ceilalți semeni. Dumnezeu este Cel care exprimă aici sacralitatea vieții, sacralitatea fiecărei ființe. Fiecare ființă de pe fața pământului, fiecare om este prețios înaintea lui Dumnezeu datorită faptului că poartă chipul lui Dumnezeu. Indiferent de religie, indiferent de statut social, indiferent de orientarea politică, ideologică, orice alt lucru, fiecare ființă este valoroasă înaintea lui Dumnezeu. Și noi, ca și urmași al lui Hristos, ca și oameni care citim cuvântul lui Dumnezeu, trebuie să înțelegem lucrul acesta foarte bine. Orice activitate socială, orice act de caritate are de-a face cu chipul lui Dumnezeu în om pe care noi vrem să-l vedem restaurat. Atunci când ne ajutăm pe cei săraci, pe cei bolnavi, o facem datorită faptului că fiecare ființă este purtătoare a chipului lui Dumnezeu. Și noi avem o responsabilitate față de oamenii din jurul nostru. Dacă știi că Dumnezeu s-a îndurat de tine, dacă știi că prin Iisus Hristos tu ești o făptură nouă, atunci ai responsabilitatea de a căuta recreerea chipului lui Dumnezeu în oamenii de lângă tine. Dumnezeu te-a făcut o făptură nouă. În Iisus Hristos noi suntem o creație nouă. Și această creație nouă Dumnezeu vrea să o facă și în ceilalți purtători ai chipului Lui, care sunt denaturați din cauza păcatului. Vedeți? Responsabilitățile noastre, uitându-ne la viața lui Noe și mai apoi la viața lui Hristos, are de-a face cu reconfigurarea planului lui Dumnezeu în viețile noastre, dar și în viețile celor de lângă noi. Oameni care sunt cuprinși de deznădejde, care sunt în gheara păcatului, pe care păcatul îi mutilează, oamenii aceștia, atunci când îi vedem, noi trebuie să le ducem o veste bună. Trebuie să le vorbim de harul și adevărul lui Iisus Hristos. Trebuie să le spunem despre faptul că Dumnezeu este Cel care vrea să se îndure și de ei. Dumnezeu îi iubește și pe ei. Dumnezeu are un plan și pentru ei. Dumnezeu vrea să îi scoată din gheara deznădejdii și a disperării și pe ei. Cu atât mai mult acesta ar trebui să fie limbajul nostru și retorica noastră în aceste vremuri.
În aceste vremuri cuprinse de panică, de frică, noi trebuie să fim oameni care să aducem o veste bună. Dumnezeu se îndură de oamenii de lângă noi, așa cum s-a îndurat și de noi. Și dacă mâine va fi să fim luați din lumea aceasta datorită unui virus, datorită faptului că medicii nu vor putea să ne scape, noi nu suntem cuprinși de deznădejde. Pentru că noi știm direcția în care mergem, știm că Dumnezeu s-a îndurat de noi nu doar pentru lumea aceasta, s-a îndurat de noi pentru veșnicie. Și Dumnezeu ne-a scos din întuneric la lumină și ne-a scos din moarte la viață veșnică. Și asta este ceea ce trebuie să ne dea curaj fiecăruia dintre noi. Liniște, pace, seninătate în mijlocul acestor vremuri tulburi. Și această seninătate, această pace, această liniște trebuie să o ducem celor de lângă noi. Da, suntem oameni care respectăm legea, respectăm cerințele, ne supunem la restricțiile acestea pentru binele oamenilor de lângă noi, dar în cele din urmă noi nu suntem cuprinși și nu ne lăsăm acaparați de teama și frica care o vedem peste tot în jurul nostru. Dacă Dumnezeu s-a îndurat de noi să ne scape de la moarte veșnică, să ne scape din iad, să ne scape din gheara întunericului, oare poate pacea și liniștea din inima noastră să fie furată de un virus care ne afectează trupurile? Dacă trăim, pentru Domnul trăim, și dacă murim, pentru Domnul murim. Deci fie că trăim, fie că murim, noi suntem ai Lui. De aici vine pacea noastră. Nu din faptul că Dumnezeu, atunci când noi ne rugăm, ne scapă de virus. Pacea noastră nu vine din cauza faptului că Dumnezeu care poate să scape, Dumnezeu care poate să oprească virusul, Dumnezeu care poate împotriva tuturor statisticilor să îi scape și pe cei bătrâni și pe cei care au tot felul de comorbidități, Dumnezeu poate să-i scape, dar pacea noastră nu vine de aici. Pacea noastră vine din faptul că noi suntem ai Lui. Și suntem ai Lui pentru că Dumnezeu s-a îndurat de noi. Și avem o responsabilitate de a aduce pace și liniște în jurul nostru. Între oamenii care sunt cuprinși de deznădejde, speriați de moarte, speriați de virus, speriați de boală, aceasta este responsabilitatea pe care noi avem, ca și biserică care suntem chemată să trăim în har și adevăr. În ce fel trăim în har și în adevăr? Trăim în har și în adevăr atunci când ducem pace și vestea bună a salvării lui Dumnezeu, chiar și din virus, chiar și din moarte, chiar și din boală. Și un ultim lucru. Așa de frumos ne spune cuvântul lui Dumnezeu despre intenția lui Dumnezeu de a iniția un legământ cu Noe. E un legământ unilateral. Dumnezeu îi spune lui Noe și fiilor lui, fac un legământ cu voi. E un legământ unilateral, un legământ prin care Dumnezeu se angajează să nu mai distrugă pământul și mai mult un legământ care are un semn pe care Dumnezeu îl pune pe cer. Și atunci când am citit versetul 13 din capitolul 9, am arătat că legământul acesta are ca și semn un arc. În ebraică, în cuvântul din limba ebraică, versetul acesta, cuvântul acesta, curcubeul meu, este în mod literal arcul meu. Arcul meu. Dumnezeu pune ca și semn al legământului dintre El și oameni un arc. Acum, ce este un arc? Are vreo semnificație? Are vreo însemnătate acest lucru? Din nou revin la întrebarea. Cartea Geneza, o carte scrisă cu peste 3000 de ani în urmă. Dumnezeu ne pune astfel de detalii în Scriptură și că atunci când le pune, nu putem trece peste ele. Trebuie să ne punem întrebarea, ce semnificație are acest lucru? De ce contează că Dumnezeu a pus ca și semn al legământului un arc? Arcul meu, spune Domnul. Noi fiecare știm că arcul este o armă, nu-i așa? O armă a unui războinic. O armă prin care se aduce ce? Nu se aduce pace, nu se aduce ordine, se aduce, în primul rând, moarte. Săgețile puse într-un arc sunt aducătoare de moarte. Arcul acesta despre care Domnul spune că este arcul meu, este un arc prin care Dumnezeu îi arată lui Noe și urmașilor lui că săgețile mâniei lui Dumnezeu care ar trebui să aducă moarte peste oameni, care să aducă moarte din cauza păcatului, sunt îndreptate de acum înainte în sus. Sunt îndreptate în sus. De ce? Pentru că Dumnezeu se angajează să rezolve aceste săgeți ale mâniei aducătoare de moarte. Dumnezeu se angajează ca să rezolve aceste săgeți care au fost îndreptate în jos până la Noe, care au lovit în pământul și în lumea lui Noe. Dumnezeu promite că de acum înainte săgețile mâniei lui vor fi îndreptate în sus și El le va lua. Și ce va face Dumnezeu cu săgețile acestea aducătoare de moarte? Într-o zi la cruce, toate aceste săgeți Dumnezeu le va lua și le va arunca, le va aduce
asupra Fiului Său. Pentru că arcul mâniei lui Dumnezeu, îndreptat în sus, ne arată faptul că Dumnezeu este Cel care promite să aducă salvare, să aducă izbăvire, să rezolve problema morții aducătoare care este adusă de către păcat. Săgețile mâniei lui Dumnezeu au lovit într-o zi la cruce în Domnul Iisus Hristos. Și Noe și urmașii lui, privind la curcubeu, privind la arcul lui Dumnezeu, trebuiau să-și amintească faptul că păcatul din viața lor, săgețile păcatului care pornesc de pe pământ înspre Dumnezeu, într-o zi Dumnezeu va găsi o soluție ca să aducă toate acele săgeți, ca să le rezolve problema păcatului. Până la Noe, Dumnezeu a lăsat o vreme în care păcatul și lumea a fost afectată de tot acest păcat. Dar mai târziu, Dumnezeu a găsit o soluție în înțelepciunea Lui, în măreția Lui. A găsit o soluție ca toate săgețile mâniei Lui să fie rezolvate de către El. El a promis asta lui Noe. Și în Iisus Hristos, noi, fiecare suntem partea unui legământ nou. Nu-i așa? Și atunci când venim la masa Domnului, când luăm din pâine și din vin, ne amintim de trupul și sângele Domnului Iisus Hristos, care ce-au făcut? Care au stins săgețile mâniei lui Dumnezeu prin moartea Fiului Său, prin moartea Fiului lui Dumnezeu pe cruce. Și ori de câte ori ne apropiem de pâine și de vin, ne amintim de acest legământ și ne bucurăm de faptul că Dumnezeu în măreția și înțelepciunea Lui a găsit o soluție pentru a nu ne mai distruge. Pentru că dacă Dumnezeu ar fi lăsat săgețile acelea nerezolvate, toate s-ar fi întors împotriva noastră. Săgețile mâniei lui Dumnezeu ar fi lovit din nou în noi, în măreția Lui, în bunătatea Lui, în înțelepciunea Lui. Dumnezeu a găsit ca moartea care vine ca și consecința păcatului să nu mai cadă asupra noastră. Plata păcatului este moartea, dar darul fără plata lui Dumnezeu este viața veșnică în Domnul Iisus Hristos, Fiul Lui. Și săgețile mâniei lui Dumnezeu care pornesc din viața ta, amintește-ți ori de câte ori te apropii de masa Domnului, ori de câte ori îi mulțumești lui Dumnezeu pentru legământ, amintește-ți că săgețile mâniei lui Dumnezeu care se ridică din viața ta din cauza păcatului sunt rezolvate, sunt topite în moartea Domnului Iisus Hristos. De aceea, noi astăzi stăm în viață, noi astăzi suntem pe pământ datorită faptului că Dumnezeu s-a îndurat de noi și noi trebuie să ne bucurăm de acest lucru, să ne bucurăm de acest nou legământ. Ori de câte ori vedem curcubeul, ne amintim de un alt semn, mult mai măreț, care este crucea Domnului nostru Iisus Hristos. Și astfel, în fiecare zi trebuie să fim plini de bucurie, plini de pace, plini de mulțumire față de Dumnezeu, față de faptul că El ne-a izbăvit de la moarte. Dacă ai intrat în legământ cu Dumnezeu, amintește-ți de ceea ce Dumnezeu a făcut pentru tine. Am citit despre Noe, ultima parte a vieții lui pare o pagină tristă, dar este o avertizare aici. Pentru cei care intră în legământ cu Dumnezeu, suntem chemați la veghere. Asta este ceea ce Noe nu a făcut. Într-o clipă de neveghere a băut și nu s-a oprit. S-a îmbătat și aici a intervenit păcatul. Și păcatul atunci când intervine, vrea să ne arate cuvântul lui Dumnezeu, atunci când intervine în viața noastră, păcatul se duce ca și o undă de șoc mai departe, în familia noastră, în jurul nostru. Și sunt consecințe. Și păcatul lui Noe aduce păcatul lui Ham, care în loc să acopere păcatul, în loc să acopere rușinea tatălui său, că asta face dragostea, dragostea acoperă o sumedenie de păcate. Ham ce face? Dezgolește și defăimează păcatul tatălui său. Și în felul acesta blestemul vine pe spița neamului lui Ham și Noe rostește binecuvântarea pentru Sem și blestemul pentru urmașul lui Ham, pentru Canaan. Care este învățătura pentru noi? Pentru noi cei care suntem în legământul cel nou, noi nu ne putem permite ca să facem din libertățile noastre o haină a nelegiuirii. Pe pământul acesta nou pe care Noe a fost lăsat, Dumnezeu l-a lăsat să-l administreze. Dumnezeu i-a dat șansa unui nou început lui Noe. I-a dat șansa să se bucure de binecuvântările lui Dumnezeu. Și în această viață nouă, Noe și urmașii lui trebuiau să știe că nu pot și nu își pot permite să facă din libertatea lor un mijloc de a păcătui. Și acesta este lucru de care trebuie să fim și noi conștienți. Da, noi suntem într-un legământ nou. Da, Dumnezeu este Cel care, în îndurarea și mila Lui, a rezolvat problema păcatului și a morții din viața noastră.
Dar asta nu ne poate lăsa indiferenți față de libertățile din viața noastră, față de păcatul care pândește la ușă și pe care noi trebuie să-l stăpânim, față de păcat și pofta care ne ademenește, care ne atrage în confort, în complacerea plăcerilor personale, în abuzuri de orice fel. Ca și oameni chemați într-un legământ nou, noi suntem chemați la veghere, suntem chemați să ne bucurăm de binecuvântarea lui Dumnezeu, de toate lucrurile pe care Dumnezeu ni le dă. Un misionar al lui Dumnezeu, o femeie pe nume Amy Carmichael, spunea: primesc toate binecuvântările lui Dumnezeu într-o palmă deschisă. Niciuna dintre ele nu încerc să o închid în pumnul meu. Dumnezeu este Cel care pune binecuvântările în mâna mea. Dumnezeu este Cel care este liber să le ia atunci când dorește. Prin asta vreau să subliniez faptul că toate lucrurile pe care noi le primim, Dumnezeu le lasă, lucrurile materiale, oricare ar fi ele, să ne bucurăm de ele, dar niciunul dintre aceste lucruri trebuie să veghem, să nu le lăsăm să devină pentru noi un mijloc de păcătuire, un mijloc de cădere, un mijloc de a ne atrage în ispita și în căderea păcatului. Noe este un exemplu care ne arată, care ne vorbește cum să trăiești atunci când știi că Dumnezeu s-a îndurat de tine. Și în încheiere aș vrea să vă amintesc un lucru. Noi suntem lăsați ca și urmași, ca și ambasadori ai lui Dumnezeu pe pământul acesta și suntem chemați să-L reprezentăm pe Dumnezeu. Și cel mai bun mod în care îl putem reprezenta este lăsându-ne inima să fie în continuu, în permanență umplută de harul Lui. La un moment dat, într-o dezbatere, C.S. Lewis a fost întrebat cu ce este diferit creștinismul față de celelalte religii. Și el a răspuns repede, fără să stea să se gândească prea mult. Simplu, spune el. Creștinismul vorbește despre har. Harul este în inima credinței noastre. Adică faptul că Dumnezeu s-a îndurat de noi. Nu meritam, Dumnezeu nu ne-a dat ce meritam, Dumnezeu ne-a dat fiecăruia ceea ce aveam nevoie. Și Dumnezeu ne-a dat pâinea vieții atunci când eram înfometați, Dumnezeu ne-a dat apă vie atunci când sufletul ne era însetat, Dumnezeu ne-a călăuzit pașii, ne-a scos din întuneric la lumină atunci când eram cuprinși de deznădejde, de îndoială, Dumnezeu a fost Cel care ne-a căutat atunci când eram pierduți, Dumnezeu este Cel care în bunătatea Lui ne-a arătat calea veșnicie atunci când noi mergeam pe calea morții, Dumnezeu este Cel care în harul Lui a făcut toate aceste lucruri pentru fiecare dintre noi. Și haideți să lăsăm inima noastră să fie umplută de acest har. Haideți, așa cum l-am primit pe Hristos, așa cum am primit acest dar nemeritat și este un dar măreț, haideți, animați, adică motivați de acest dar, să trăim în fiecare zi, să umblăm în fiecare zi și să arătăm celor din jurul nostru harul acesta pe care Dumnezeu ni l-a făcut fiecăruia dintre noi. În pilda pe care Domnul la un moment dat a spus-o despre o femeie căruia i s-a iertat mult, concluzia Domnului Iisus legat de femeia aceea a fost următoarea. Și este o concluzie pe care aș vrea să o lăsăm pentru fiecare dintre noi, să o luăm pentru fiecare dintre noi. Cui i s-a iertat mult, iubește mult. Dacă știi că Dumnezeu te-a iertat, dacă știi de unde te-a scos Dumnezeu, atunci arată-ți iubirea față de Dumnezeu. Dacă știi că Dumnezeu te-a iubit, dacă știi că Dumnezeu te-a restaurat, Dumnezeu te-a recuperat și a început în viața ta să restaureze, să te recreeze ca o ființă nouă, atunci lasă ca iubirea aceasta a lui Dumnezeu să umple inima ta și din inima ta să curgă iubirea aceasta înspre cei din jurul tău. Amin. Haideți să ne ridicăm. Doamne Dumnezeule, te lăudăm și îți mulțumim că Tu ești Cel care te-ai îndurat de noi și îți mulțumim că prin Iisus Hristos, Doamne, Tu ne-ai dat ce aveam nevoie. Îți mulțumim că nu ne-ai dat ce meritam. Știm că meritam pedeapsa, moartea, despărțirea veșnică de Tine. Dar îți mulțumim că în Iisus Hristos ne-ai ales, îți mulțumim că ne-ai sfințit, ne-ai dat neprihănirea Ta, ne-ai făcut moștenitori ai Duhului Tău cel Sfânt și îți mulțumim că ne-ai făcut cetățeni ai împărăției Tale. Îți mulțumim că ne-ai scos din întuneric la lumină. Îți mulțumim, Doamne, că ne-ai pus picioarele pe stâncă și am vrea, Doamne, să trăim ca și oameni de care Tu te-ai îndurat. Și pentru că astăzi am privit din nou la Cuvântul lui Dumnezeu și am înțeles faptul că suntem într-un legământ nou, un legământ care Te-a costat pe Tine totul. Doamne, ajută-ne ca și urmași ai Tăi să fim gata să aducem jertfe care costă, jertfe prin care să fim gata chiar să murim față de omul cel vechi, față de natura noastră veche.
Și, Doamne, te rugăm frumos, în fiecare zi, ajută-ne ca inima noastră plină de iubire să se manifeste plină de iubire față de cei din jurul nostru. Într-o atitudine de pace, de bucurie, de speranță, în mijlocul acestei lumi, care este afectată de păcat. O lume despre care Fiul Tău a spus că se îndreaptă înspre un final, înspre o judecată, așa cum s-a îndreptat și lumea lui Noe. Și, Doamne, până în ziua în care Tu vei restaura toate lucrurile, până în ziua în care Tu vei face judecată și vei da fiecăruia după faptele lui, te rugăm frumos, ajută-ne pe noi să fim oameni care să trăim în harul Tău și să arătăm harul acesta celor din jurul nostru. Ajută-ne să fim oameni care să trăim în har și adevăr. Și oamenii din jurul nostru care au nevoie de speranță, care au nevoie de Evanghelia Domnului nostru Iisus Hristos, să primească din gura noastră, din viața noastră, un mesaj de speranță. Te rugăm, primește rugăciunea noastră. O înălțăm către Tine în numele Mântuitorului nostru Iisus Hristos. Amin. Vă rog să ocupați locurile. În momentele următoare vom elibera sala în ordine, cu distanță. Ieșirea este pe ușa din stânga, unde este și cutia dărniciei. Fiecare să dăruiască, după cum a hotărât în inima lui, să o dăruiască ca o jertfă vie pentru Dumnezeu, să o dăruiască cu bucurie și cu recunoștință. Metanoia, mergeți și fiți o binecuvântare.